Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul meu episod de FC Mobile de pe acest canal. Astăzi, după cum puteți vedea, jucăm FC Mobile pe acest canal de YouTube, pe noul meu canal de YouTube, numai cu FC Mobile. Pe acest canal vom posta numai FC Mobile. Dacă vreți să mă susțineți așa de început de canal, v-aș ruga să-mi dați un subscribe și un like. M-ar ajuta extrem de mult. Și da, haideți să mergem pe aici să vedem ce avem. Mergem pe la Featured. Am intrat azi în mare parte, m-am uitat. Absolut nu știu ce s-a mai întâmplat. Nu m-am jucat zilnic și de acum o să începem să ne jucăm zilnic. Pentru că, da, o să facem episoade. Nu știu ce s-a mai întâmplat, ce mai este pe acest FC Mobile, dar sperăm că mai putem face câte ceva. Bun, intrăm aici la Daily Pix. Și ia să vedem ce avem. Și avem o surpriză așa de început de... Așa, uite, avem un pachet de 4000, dar prima dată vom deschide așa cu începutul. Vom deschide acest 80-99, care ne pică, o să le iau pe Numbles. Știu că Zaha e mai mare în overe, dar ăștia de 80 sunt mai scump decât aia de 81-82 sau mai sus. Bun, aici ce ne pică? Van Basten. Van Basten de 91. E bun, îl vindem. Dăm în continuare, ia să vedem. Dăm 1000 de gemuri aici, că se mai merită câteodată să mai pică câte ceva. Anderson Talisca. Nu știu. Da, Anderson Talisca îl cheamă. Bun, ăsta e cel mai scump, cred că, din toți, Anderson Talisca. Acum nu știu dacă au mai scăzut sau au mai urcat în preț. Îl luăm pe Bunu, ăsta, portarul ăsta marocan. Bun, mai dăm unul. Să vedem ce avem. Oblak. Un portar foarte bun, care costă, cred că, peste 2 milioane. Și mai avem decât un pic de ăsta. Și ne pică Van Basten. A doua oară Van Basten. Van Basten nu-i bun. N-am ce spune. Și hai să dăm și cu un pack de 4000 de puncte. Poate ne pică ceva bun. Și. Bă, ești nebun? Ne-a picat Vitinha. Ăștia clar, nici nu mă mai gândesc. Că Maldini cu Garencia maxim 3 milioane, ăla e maxim 6, 7, 8 milioane sau 10 milioane, să spunem, cu indulgență. Nici nu mă gândesc să iau altceva de pe acolo, că nu există nicio variantă pe care poți să o iei ca să fie mai bună. Bun, acum haideți să luăm toate astea și să vedem dacă am avut dreptate. Că Vitinha cred că e undeva la 50 de milioane. Pentru că e de la Team of the Year. Și cred că e abia băgat sau... Nu cred că e abia băgat. Nu știu, nu m-am mai jucat de mult. Eu zic că e în 20 de milioane sau în 50. E 37. Uite cum am spus, Newell e 525 de mii. Dacă nu am pe Zaha ăla de 81, cred că era mai puțin. Dar nu contează. Bun. Și ce vreau să fac pe acest episod? Avem 101 overe. Și ghiciți ce avem aici. Bam! Îl avem pe Foden și pe Kvaratskhelia. 2 extravaganți de player, să le spun așa. 600 de milioane au costat amândoi. Eu zic că echipa o să facă măcar de un 103. Pentru că totuși, dacă nu se face 103, înseamnă că are jocul ceva cu mine. 102 și facem 103. Facem 103, facem 103. Stai să vedem și cât costă acest Thuram, oameni buni. 191. Da, toți sunt untradable. Thuram, Kvaratskhelia și Foden sunt untradable. Tonali este... Nu. Kvaratskhelia, Thuram și Foden sunt tradable. Și Tonali este untradable. Și este și Hato ăsta, central back-ul, e tot tradable, dar... Na. Asta este. Și... În restul îl avem pe right midfielder ăsta, Beckham. L-am luat de pe la ceva event. Și chiar e foarte bine. Acum știi ce mai avem nevoie? Mai avem nevoie de un right back neapărat. Un RB. Că e jale cu right back-ul ăla. Nu facem absolut nimic, vă spun eu. Hai să-i dăm un training 11.
la omul ăsta. Sper că n-am băgat ceva important. Mascherano ăsta 91, nu? Da, bun. Ca să nu bag ceva Mascherano, că poate bag Mascherano în training. Asta mai trebuie acum. Bun, ia să vedem la ce stă tare prost. Nu stă aici prost, nu stă aici prost, adică aici. Bag 3 de astea, bag așa și bag și Dexterity. Și de acum poate să stea și pe right winger și striker foarte, foarte bine acest Varashelia. Bun, dacă îl mut pe striker, 104. Deci Varashelia asta o să stea mult la echipă. Îl avem și pe Phil Foden. Bă, încerc un Mascherano, hai. Poate avem noroc, mă. Nu avem noroc, dar hai. Da, de unde atâta noroc, mă? Am încercat și eu. Și m-ar mai mânca să mai dau, dar... E o risipă de Mascherano, schema asta. E bună schema că nu o să-ți dea, o să-ți dea, dar nu să știi dacă îți dă. Și dacă dai test Mascherano, rămâi și te uiți pe sus, te uiți. 3 și cu player marker și cam atât. Cam atât. Arată foarte bine și acesta. Costă destul de multicel, după părerea mea. Hai să-i dăm și lui un training 11. Nu mă interesează, pot să bag și dudecii. Că e bine și atât. Că dudecii nu mă ajută cu nimic și nici nu cred că o să mă ajute. Cam asta e echipa mea, oameni buni. Asta este echipa. La Marsamouș, strikerul și la Gvardiol nu le-am dat eu niciun training, adică le-am dat cu propriul lor card, adică care mi-a picat. Hai să dăm așa, ok. Și vreau să-l fac pe Tonali, un rank up de roșu la roșu. Hai să încercăm așa câte unul. Încercăm cu 5. Asta e al doilea. Mamă, fac cea mai mare prostie din viața mea. Fai, 2. Asta e al treilea. Cu al treilea au mers. Deci, de cât era? Era de 5, nu? 20, 40, da, de 5. Deci noi am folosit 3, am ieșit pe plus cu 2, să spunem. Bă, vedeți că e foarte bine. Vreți să vă mint? E foarte, foarte bine. Și mamă, dacă mă arată Tonali 108, mai de capul meu. Dar ne trebuie neapărat un right back. Bă, un right back ne trebuie neapărat. 200 de gemuri avem de colectat de aici din partea la FC Mobile. Vă mulțumim, domnilor, de la FC Mobile. Și ia să vedem la ligă. Ce avem aici la ligă? Că ne apare ceva reward-uri. Avem, da, 50 de transfer points de astea. La quest-uri avem un quest terminat de mine, de 160 de puncte. Noi mai avem 1369 de gemuri. Printre care, cu aceste gemuri ne vom duce și vom deschide cel mai prost pachet de pe shop, pentru că, da, poate să pice, nu e cel mai prost pachet, dar poate să pice. Opa, n-avem mai gemuri. Așa, pe mă gândeam și eu. N-avem, nu e cel mai prost pachet, dar nu e unul. Știu că era unul cu 1250 de gemuri l-a scos. Bă, păcat, mă. Că deschide a lumea pachetul ăla. Dacă n-ai gemuri, e bun al pachetul ăla de 1250 de gemuri. Te ajută mult. Adică pe mine m-a ajutat destul de mult acel pachet de 1250 de gemuri. Nu vrei să știți de câte ori m-a ajutat. Mi-a picat player, mi-a așa. Da, păcat că l-a scos, mă. Da, asta este. Nu mai deschidem nimic atunci. Hai la exchange să vedem care este treaba și pe aici. Dacă dăm aici, avem. Daci, Vitinha, mamă, Cavaș. N-avem. Că dacă nu pică ceva bun. N-avem decât pe Vitinha aici. Nu ieșim.
Am ieșit, dar nu vreau să ies. Vreau să intru la Daily Bonus Exchange. Și vreau să-l dau pe Kane ăsta afară din club la mine și să îmi dea ceva mai prost decât Kane. Da, în fine. Și în rest, de Team of the Year nu prea mai am ce să fac pentru că s-o cam dus tot eventul, dar e bine să stăm aici, mă, să mai ne jucăm câte o leacă. Asta este, dacă se duce Rad to Icon, mai avem pe aici de făcut chestii, dar stați să ne uităm puțin. Deci acest eveniment se încheie în 15 zile. Ok. O mai venit un Hero Chronicles. Ăsta ce că nu l-am văzut până acum. Hero Chronicles, bă, că faci exchange. Ok, deci dacă ai 100 de puncte pentru Hazard? O 100 de puncte pentru unul dintre tăți ăștia? Păi, ești nebun. E right back? Da, e right back. Mamă, asta e șansa mea. 100 de puncte. Right back. Hai că dacă putem să facem 50 de puncte pe acest episod, îl luăm right back-ul ăla superb. Power token. Energy token. Ce-s astea? Și, mamă, cavaș gura voastră. 10 puncte, da. Reveal. Ne dă 10 puncte de aici de la Daily Training. Gratis. Garanted. Nu se știe dacă ne dă. Deci s-ar putea să nu ne dea. Ba, ne dă. Dar e garanted. Bă, eu sunt prost rău, mă. Și cred că ar trebui să iau pe zi ăla. Opa, și aici ce avem? Zi, mă. Ok. Bun așa. Mamă, câte quest-uri avem. Mâncava-și gura voastră. Avem aici așa. Avem energy token. Astea cu semnul întrebării. Mamă. Hero spec. Ok. Păi și nu ne mai dă... la sfârșit, mă. Da, și aici este o grămadă de chestii de astea. Și cred că poți să iei player-ul. Nu iei asta. Băi, e fain eventul ăsta, adică o să joc la dânsul numai pentru Maicon, pentru că e de 104, acum e 106. E foarte bine venit dacă îl luăm, știi? Și la Football Center, ia să vedem aici ce player avem la Football Center. Avem un nou player? Nu mai avem. Și da, oameni buni, cam atât a fost cu acest episod. Eu sper totuși că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, un like, un share, un subscribe m-ar ajuta extrem de mult. Eu am fost Ciprian FC, v-am pupat și ne revedem la un nou episod de FC Mobile. Pa, pa!